Salutare și bine v-am găsit pe canalul FVE Blog. De ceva timp m-am gândit să fac o serie de episoade, probabil 3 la număr, în care să compar câteva kituri de amplificare audio în clasă D pe care le-am strâns pe parcurs. În acest prim episod voi compara răspunsul în frecvență, iar în același timp voi arăta cu ce și cum schimbăm valorile acelor condensatoare și inductoare ce fac parte din filtrele de pe intrare și ieșire. Bineînțeles, cât mai aproape de valorile scrise în manualul datasheet-ul fiecărui integrat. O să împart acest episod în două, prima parte pe impedanță de 4 ohmi, iar a doua parte pe 8 ohmi. Să începem cu prima parte. Primul amplificator pe care îl vom testa pe 4 ohmi este un TPA 3116 în configurație stereo. L-am luat pe acesta primul deoarece am deja realizat filtrul pe ieșire, valorile componentelor fiind foarte aproape a ce scrie în datasheet. Haideți să verificăm și filtrul de pe intrare, deoarece acela este un filtru RC trece sus. Amplificatorul de față TPA 3116 fiind în modul stereo și pentru fiecare canal în parte sunt câte două amplificatoare legate în punte. Da, în interior, dacă ne uităm la schema internă, ar fi 4 canale, însă din datasheet se poate lega în modul stereo și modul mono. Să ne uităm de acele condensatoare de pe intrare. O să ne focusăm doar pe un singur canal, canalul stânga, pe acest traseu, trebuie să ne ducă către acest condensator, pinul din zona asta, fiind numărul 10, nu? Hai să numărăm 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, pinul 10 și mai cel de pe pinul 11, un alt condensator, acesta fiind legat la masă. Aceste două condensatoare le-am măsurat eu în circuit, bineînțeles că o să le măsor și în afara circuitului, după ce le scoatem de aici, sunt de 1 microfarad. Însă, pentru a ști ce valori trebuie să alegem pentru acele condensatoare din intrare, trebuie să știm ce amplificare avem, ce câștig avem pe acest amplificator. Trebuie să ne uităm la două rezistoare dintre pinii 7, 8 și 9. Bineînțeles că în datasheet avem și o micuță schemă, un mic fragment din schemă și un tabel. Între pinul 7 de aici, vine în zona asta, avem un rezistor de 100 de kΩ și între pinul 8 din zona asta și masă, GND, avem un rezistor de 20 kΩ. Asta înseamnă că este setat acest amplificator pe modul master reprezentând stereo, e reglat la un câștig de 26 decibeli. Bineînțeles, cele două rezistoare dintre pinul 7, 8 și 9 formează un divizor de tensiune pentru pinul 8 gain. În cazul acesta avem o impedanță de 30 kΩ. Cunoscând impedanța, știm ce valoare trebuie să alegem pentru condensatoarele de pe intrare, cele de aici, acesta și acesta. Trebuie să alegem condensatoare recomandate, condensatoare de 3,3 microfarads. Eu am de 4,7, dar pentru că am prea multe de 6,8, o să pun valoarea respectivă oricum. Nu e nicio problemă dacă puneți o valoare mai mare decât cea specificată. Bineînțeles să nu creșteți prea mult. Până la urmă e vorba și de dimensiunea fizică. Să dezlipim acele condensatoare. Primul dezlipit și al doilea. O să punem puțin fludor proaspăt în zona acelor peduri ca să pot scădea temperatura de lipire. O să trebuiască să pun niște flux. Cred că e prea mult. Merge. Arată foarte bine. Hai să punem condensatorii de valoare mai mare. Sunt de 6,8 microfarads. Trebuie un pic mai într-o parte ala. Așa. Hai că e bine. Microscopul nu era focusat, dar în fine. Să curățăm puțin cu alcool izopropilic. Suficient. În sfârșit, primul test practic cu răspunsul în frecvență, să-l facem cu TPA 3116. A fost atașat osciloscopul în partea dreaptă. Vom mări amplitudinea volți vârf la vârf la aproximativ 12. Să scădem la frecvența de 20 de Hz. În acest caz, practic, atenuarea este inexistentă.
Asta și pentru că am schimbat acei condensatori de pe intrare. Mărim frecvența. Se menține liniar. Depășim 1 kHz. Aici pare să înceapă a atenua un pic, pare? Nu. Nu atenuează de bine. Da, un pic. Foarte puțin atenuează. Deci cam acesta e răspunsul în frecvență în cazul amplificatorului cu TPA 3116 pe impedanță de 4 ohmi. Următorul amplificator pe care îl vom testa este un TPA 3110 în modul mono. Filtrul LC trece jos de pe ieșire. A fost scos deoarece valorile respective nu corespundeau așa cum scrie în manualul tehnic al integratului. În cazul acestui amplificator mono TPA 3110 e puțin mai complicat în alegerea filtrului de pe intrare. Practic, fiind în modul mono, avem două condensatoare pe intrare. Puși pe pinii 11 și 12, parcă, da, 11-12, fiind aceștia de aici. Unul e legat la plus, celălalt duce la masă. Pinii 3 și 4 de aici sunt legate la masă împreună. Deci, valoarea condensatorilor e un pic mai dificil de ales, deoarece nu e destul de clar cum setăm câștigul acestui amplificator. Văd că pe pinul 5 și pinul 6 avem legați doi rezistori de câte 10 ohm fiecare la masă. Asta înseamnă că din tabelul respectiv cu câștigul corespunde 0,0, nu? Un câștig de 20 decibeli, deci impedanța pe intrare de 60 kΩ. Da, deci asta înseamnă că am putea lăsa valoarea aceasta, măsura de minim de aproximativ 1 microfarad, al fiecărui condensator în parte. Chiar dacă e mult prea mult, eu o să aleg aceeași variantă ca anterior, pun două condensatoare de 6,8 microfarazi. Pentru că avem acei condensatori electrolitici, o să pun niște Kapton tape pentru a-i proteja. Primul condensator dezlipit. Vedem și al doilea, cel de aici. Gata. Punem puțin flux, ca de obicei. Cositorim zona respectivă. Să-i punem pe cei de 6,8 microfarazi. Stați că nu vedeți bine. S-a dezlipit Kapton tape-ul ăla, da? Suflă într-o parte. Să scoatem Kapton tape-ul. Unul de aici. Celălalt de aici. Să curățăm cu alcool izopropilic. În cazul acestui TPA 3110, filtrul de pe ieșire diferă în funcție de impedanța de pe ieșire. Pe 4 ohmi avem nevoie de inductoare de 15 microhenry și condensatoare de 2,2 microfarazi. Hai să lipim prima dată condensatoarele. Sunt două în zona asta. Puțin fludor proaspăt. Ce trebuie ăla puțin mai în față? Hai să-l dau mai în față. Gata. Păi, pentru pretențioși. Și celălalt inductor. Gata. Să testăm răspunsul în frecvență pe 4 ohmi acestui amplificator mono TPA 3110. Am reglat frecvența la 1 kHz și ca reper la aproximativ 12 V vâr la vârf. Să scădem la 20 de Hz. Atenuarea la 20 Hz practic este inexistentă. Să mărim frecvența.
Am depășit 1 kHz. Aici cam început să atenueze ușor, nu foarte mult. 6 kHz. Se vede că atenuează. 10 kHz. 15 kHz. A scăzut amplitudinea la 10,5V la vârf, de la 12V la vârf. Și până aici. Da, deci avem o atenuare, nu foarte mare, dar există pe frecvențe înalte. Următorul amplificator pe care îl voi testa este tot un TPA3110, numai că în modul stereo. Inițial nu am vrut să-l pun în listă și pe acesta, dar am zis de ce nu. În cazul acestui amplificator TPA3110, în modul stereo, cred că trebuie schimbați condensatorii de pe intrare. Asta în funcție și de cum e reglat câștigul, pentru că reglajul câștigului, gain, afectează, practic, schimbă impedanța de intrare și în funcție de impedanța de intrare schimbăm și condensatorii. Oricum nu mai folosesc stația de dezbii cu aer cald în cazul acesta pentru că se poate scoate foarte ușor doar folosind LED-conul. Mai e și acest condensator de aici. Voi pune condensatoare ceramice de 6,8 microfarazi. Deși nu cred că e nevoie, deoarece nu cred că e reglat câștigul atât de mare. Iar acum să ne ocupăm și de filtrul de pe ieșire. Pentru TPA3110, pentru 4 ohmi, e nevoie de 15 microhenry pentru inductoare. Văd că aici avem de 22 microhenry. Și condensatoarele, nu știu de cât sunt, le vom măsura imediat. Haideți să vă măsur acum condensatoarele de pe intrare. 894 nanofarazi, primul. Dacă pot să-l prind pe al doilea. Da, aproape de 1 microfarad. Intuiția mea îmi spune că acele condensatoare din filtrul LC trece jos. Este acesta, C37, cred că scrie, și C38 din zona asta. Început să topească fludorul. Încă puțin. Gata. Hai, dacă toți suntem aici, să scoatem și cei doi condensatori. Acesta de aici. Stați fără griji că vi măsori imediat. Stai că l-am deranjat pe celălalt. O să nu intre sub... Hai să scoatem inductorul de aici. Gata. Și acele condensatoare, exact cum v-am promis. Să vedem de cât sunt. Da, de 2 microfarazi. 2,3. Păi nici nu trebuie să înlocuiți. O să-i pun la loc. Hai să-i punem cu LED-conul, ca să nu încing prea mult acest PCB. Inductoare lipite. Să verificăm răspunsul în frecvență la al treilea amplificator, tot TPA3110, numai că în modul stereo. Am reglat la frecvența de 1 kHz, trebuie să cresc puțin amplitudinea, să scădem la 20 Hz. Aici se observă o atenuare un pic mai mare față de modul mono, asta și din cauza faptului sau datorită, depinde cum vrei să o iei, pentru că e reglat, e setat pe gain mai mare, asta înseamnă conform acelui tabel, impedanța de intrare e mai mică. Deci implicit trebuie ales o valoare mai mare pentru acele condensatoare. Se pare că nici 6,8 microfarazi nu pare fi suficient. Cred că 10 microfarazi o să fie perfect. Să creștem frecvența. Se observă că își revine destul de repede, la peste 30-40 de Hz. Își revine. Am depășit 1 kHz. Aici începe să atenueze. Peste 11 kHz. Depășit 15 kHz. Da, atenuează la fel ca în modul mono. Al patrulea amplificator pe care îl vom testa este un CS8673E în modul mono.
Conform manualului tehnic, în chineză, al integratului CS8673E, pe intrare trebuie să avem condensatoare de 2,2 microfarads. Ideea e că nici nu știu ce impedanță de intrare are, astfel încât să știu ce condensator pe intrare să pot pune. Acest kit fiind în variantă mono, pinii 3 și 4 sunt legați la masă, iar pinul 6 vine printr-un condensator, acesta, și vine către intrarea minus, în cazul în care dorim să avem intrare balansată. Dar noi nu o să vrem așa ceva, iar în cazul acesta o să facem scurt între minus și GND. Din pinul 7, de aici, vine printr-un alt condensator către plusul de aici. Am măsurat cei doi condensatori de pe intrare și sunt de aproximativ 800 și ceva de nanofarazi. Asta înseamnă că pe acest kit au pus condensatoare de 1 microfarad. Eu o să pun mai mare față de ce scrie în datasheet. O să lipesc unele de 4,7 nanofarazi, aceeași capsulă 0603. Primul l-am dezlipit, al doilea dezlipit. Să lipim și pe al doilea. Filtrul LC de pe ieșire îl vom schimba, deoarece văd că în datasheet, în schema tipică, apare inductoare de 10 microhenry. Condensatorii din filtrul LC sunt cei din mijloc, acesta și cu acesta. Să scoatem inductorii de aici. Primul inductor scos, al doilea. Unul aici, să vedem de cât este fiecare. 757, 745. Hai să scoatem condensatorul ăla dintr-o parte, ca să nu influențeze. E duza cam mare, dar n-are nimic. Gata? Hai să măsurăm acum. 514. 503. Probabil sunt de 680 standardul. Să-i scoatem și punem unii de valoare mai mare. Un pic. Gata, să punem pe aceștia de 1 microfarad. Au aproape de 900 de nanofarazi. Hai, punem partea cealaltă, prima dată. Îl punem și pe salantul înapoi, acolo unde a fost. Sunt de 10 microhenry. Hai să punem aici. Gata, inductoare lipide. Să verificăm răspunsul în frecvență și pentru al patrulea kit cu CS8673E în modul mono, pe 4 ohm bineînțeles. Ca reper am reglat la 1 kHz și amplitudine de 12 V vâr la vârf. Să scădem la 20 Hz. Aici se observă o ușoară atenuare. Asta înseamnă că acele condensatoare din intrare de 4,7 microfarads putea fi mărită. Capacitatea acelor condensatoare. Să creștem frecvența. Și se observă că la peste 30-40 de Hz își revine complet. Aici răspunsul în frecvență este liniar. Am depășit 1 kHz. ...5 kHz... ...8 kHz... 10 kHz și aici începe să amplifice puțin semnalul. Aproximativ 20 de kHz, da, amplifică puțin semnalul. Și pare să modifice sinusoida, în cazul acesta. Deci la peste... Da, la cam peste 10-11 kHz începe să modifice sinusoida.
Următorul amplificator pe care îl vom testa este un TDA8932T în modul mono. Haideți să înlocuim condensatorele de pe intrare. Acestea sunt, conform schemei tipice, cu aceste de 8932, avem doi condensatori pe intrare care vin dinspre pinii 1, 2, 14, 15. Practic condensatorii sunt aceștia. I-am măsurat și unul e de 840 nanofarazi, iar al doilea de 830 nanofarazi, adică sunt de 1 microfarad, conform schemei tipice. Impedanța internă, tot din datasheet, ne spune că în modul punte e de 50 kΩ. Eu, ca să fiu sigur, voi înlocui acești condensatori ceramici cu unii de 6,8 microfarazi. Aș putea să-i las tot pe aceștia, dar am zis că de ce nu. Hai să-i scoatem cu ajutorul stației de dezlipit cu aer cald. Unul a fost scos și celălalt. Voi pune puțin fludor proaspăt, nu mai stau să schimb capătul LED-conului. Iar acum să modificăm filtrul de pe ieșire. Am tot curățat cu alcool izopropilic și s-a șters valoarea scrisă pe aceste inductoare, dar o să le măsurăm imediat. Sunt de 22 microhenry. Filtrul LC de pe ieșire este pus pentru impedanță de 8 ohmi. Nouă ne trebuie acum pentru impedanță de 4 ohmi. Deci inductoare de 10 microhenry și condensatoare de 1,5 microfarazi. Numai că de 1,5 microfarazi nu am. Așa că o să le las tot pe acestea. O să le măsurăm imediat după ce scoatem inductoarele pentru a nu influența în circuit. Un inductor a fost scos. Dezlipit și al doilea. Hai să măsurăm acei condensatori din filtrul LC de pe ieșire. 932 nanofarazi. Vedem și pe al doilea. 976. Da, îi lăsăm pe aceștia. Inductoarele, primul 25,32, deci 25 microhenry în loc de 22. Al doilea inductor tot cam aceeași valoare trebuie să aibă. 24,7 microhenry. O să pun inductoare de acest gen, deoarece în aceeași capsulă, din păcate, nu am. Oricum e doar un test, un experiment, o comparație între mai multe amplificatoare în clasă D. Gata, lipit și al doilea inductor. Să testăm și răspunsul în frecvență la al cincilea kit de amplificare audio cu TDA8932T în cazul acesta. La fel, pe 4 ohmi, să scădem la 20 de Hz. Se observă că atenuarea este inexistentă. Asta și datorită faptului că am schimbat valorile acelor condensatoare de pe intrare, unele de 6,8 microfarazi. Nu era nevoie așa de mare, dar am zis ca să fie. Să mărim frecvența. Am depășit 1 kHz. 5 kHz. Începe să atuneze foarte puțin. 10 kHz. 16 kHz. Da, atenuează, dar nu mult. Și 20 kHz. Există o atenuare pe frecvențe înalte. Al șaselea amplificator și ultimul pe care îl vom testa este un TPA3118, fiind în modul mono. După ce am investigat mai bine acest kit, am observat că inductoarele sunt alese chiar foarte bine, conform a ce scrie în datasheet. Hai să vi le măsorăm în circuit. De regulă dă valoare puțin diferită față de cât măsoară când e scos din circuit. Aproximativ 10 microhenry. Și celălalt din zona asta, aproximativ 11 microhenry, iar condensatoarele din acel filtru LC trece jos sunt nu mai vară la microscop. Este practic acesta, practic sunt două puse în paralel.
celelalte două de aici. Hai să le măsurăm așa. Aș face experiment să scot unul dintre ele, să le scot pe amândouă, să văd cât măsoară fiecare în parte, dar le las așa, deoarece au capacitatea de 992 nanofarazi. Hai să le măsurăm și pe acestea, dacă pot. Sper că face atingere, 1 microfarad. Dar asta e valoarea capacității ambelor condensatoare puse în paralel. Ca să știu cât are fiecare în parte, trebuie să le scot din circuit. Dar le las așa. Haideți să investigăm și condensatorii de pe intrare. Conform a ce scrie în datasheet, pentru varianta mono sunt condensatorii care vin dinspre pinii 4 și 5, mai exact pinul 4 de aici și pinul 5. Avem condensatorul acesta și acesta. Primul condensator se duce către plus, al doilea condensator vine la masă, GND. Pentru a ști ce valoare trebuie aleasă pentru acele condensatoare, trebuie să știm ce câștig este setat, deoarece câștigul de pe TPA318, fiind la fel setarea ca în cazul TPA3116, există două rezistoare, sunt cei dinspre pinii 7, 8, 9, 7, vine către acest condensator și duce către rezistorul 104, fiind practic de 100 de kΩ și apoi dinspre pinul 8 de aici, vine în zona asta, între cele două rezistoare. Deci avem rezistor de 100 de kΩ între pinii 7 și 8 și între pinii 8 și 9 un rezistor de 39 de kΩ. Deci în cazul acestui kit câștigul este setat la 32 decibeli. Asta înseamnă că impedanța pe intrare este de 15 kΩ. Și implicit știm că valoarea minimă a acelor condensatoare de pe intrare trebuie să fie de minim 5,6 microfarazi. Hai să măsurăm pe video, nu mai stau să fac clip separat. Deci cele două rezistoare, unul dintre ele, cel care vine dinspre plus, 3,4 microfarazi. Pentru impedanță de 30 kΩ e bine, dar pentru 15 nu. Deci trebuie valoare minimă de 5,6. Eu am de 6,8. Am pus captul întâi deoarece nu vreau să afectez condensatorii electrolitici, aceia fiind sensibili la căldură. Bineînțeles am pus duza pentru stația de lipit cu aer cald cea mai mică și să dezlipim acei condensatori. Sunt primii doi. Primul dezlipit și al doilea. Iar acum să punem condensatorii de 6,8. Gata, am lipit cei doi condensatori. Să testăm răspunsul în frecvență pentru ultimul kit de amplificare audio cu TPA3118. Ca întotdeauna, ca reper am setat la frecvența de 1 kHz și amplitudinea de aproximativ 12 V vârf la vârf. Să scădem la 20 de Hz. Avem o ușoară atenuare. Asta înseamnă că am putea crește puțin mai mult valoarea celor condensatoare de pe intrare. Creștem frecvența. Am depășit 1 kHz. kHz. Se vede că a început să atenueze. Și 20 de Hz. Există o ușoară atenuare pe frecvențe înalte. Până la urmă am decis ca să mă opresc aici și să fac testul pe 8 ohmi într-o parte secundă, că deja videoclipul e și așa destul de lung. Asta și din cauza faptului că am vrut să vă arăt cum schimb lipesc acele componente din filtrele de pe ieșire și intrare. Să facem și un micuț clasament al răspunsului în frecvență pe 4 ohmi. Pe locul 1 am pus 3 amplificatoare, TPA3116, TPA3118 și TDA8932D.
Îmi e destul de greu să fac diferență între cele trei. Să nu subestimați TDA 8932T. E un amplificator chiar bun pentru topologia clasă D. Iar în legătură cu integratele TPA3116 și TPA3118, îmi place la nebunie că se poate modifica foarte ușor câștigul, gain în engleză, schimbând valorile celor două rezistoare din pinii 7, 8 și 9. Pe locul 2 am pus amplificatorul TPA3110, atât în modul mono, cât și în cel stereo. Deși am respectat cât de cât filtrul LC de pe ieșire, tot atenuează frecvențele înalte. Nu mult, dar totuși există o atenuare. Pe ultimul loc, al treilea, am pus integratul chinezesc CS8673E, care din păcate modifică sinusoida frecvențelor înalte de peste 10 kHz. Aici se termină primul episod al acestei serii, vor mai urma încă 3 episoade, cred, așa că, dacă v-a plăcut clipul de azi, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!